Salutare prieteni și bine ați revenit pe canalul Dulcinele, iar dacă este prima dată când mă vizitezi, salut, eu sunt Oana și acesta este canalul meu cu rețete de prăjituri și deserturi făcute în casă. Nu uita să-mi dai un like și să te abonezi pentru că în fiecare săptămână postez un dulcinel nou. De data aceasta, eu și micuțele mele asistente vă propunem un dulcinel cu caise și iaurt, un desert echilibrat, dulce acrișor, foarte pufos. Am pus caise și în compoziție, bucățele mici de caise, am pus deasupra și jumătăți de caise. Este o rețetă super simplă și abia aștept să vă arăt cum se face. Pentru această rețetă avem nevoie de aproximativ 1 kg de caise proaspete. Vă recomand să folosiți proaspete și nu din compot sau congelate. Vom împărți caisele astfel. Vom păstra 8-9 caise tăiate pe jumătate pentru a le pune deasupra prăjiturii înainte de a merge la cuptor. Restul cantității de caise le vom tăia cu bulețe foarte mici și le vom încorpora în aluat. Eu am avut ajutoare la acest proces, dar doar cu încurajările, pentru că nu au voie să folosească cuțitele. Ajutoare și la mâncat, pentru că știu că vedeți multe caise aici în imagini, dar nu a ajuns la fel de mult și în aluat. După ce am terminat de tăiat caisele, le punem deoparte și va trebui să ne ocupăm de aluat. Într-un vas încăpător punem 200 de grame de unt moale, adică la temperatura camerei. Eu am folosit unt 80% grăsime și l-am mixat cu un mixer manual câteva minute până când a devenit cremos. Apoi am adăugat zahărul pudră, 200 de grame de zahăr pudră, cu ajutor, că nu se poate altfel, și am mixat în continuare până când am obținut o cremă destul de voluminoasă, dar trebuie să devină mai palid untul și să-și dubleze volumul. Am început apoi să încorporez ouăle, unul câte unul, amestecând bine cu mixerul după fiecare ou, 4 ouă medii la temperatura camerei. Nu faceți probleme dacă arată oarecum tăiat acest amestec după ce am încorporat ouăle, este absolut normal. Apoi am adăugat 2 lingurițe de zahăr vanilat. Eu folosesc de obicei zahăr vanilat bourbon, mi se pare mult mai aromat. Puțină sare ca de obicei. Am mixat bine și după ce s-a încorporat și ultimul ou, am adăugat iaurtul natural. În loc de iaurt natural puteți folosi iaurt grecesc sau chiar smântână de gătit, de aceea acrișoară. 24% grăsime cred că ar fi foarte potrivită. Bun, înainte de a încorpora făina, vom păstra 2 linguri de făină pentru a pudra bucățile de caise înainte de a le încorpora în aluat. Deci punem 2 linguri de făină peste caise, amestecăm un pic și lăsăm deoparte. Restul de făină, în total avem 250 de grame de făină, îl cernem și îl încorporăm în aluat. Eu am încorporat în 2 tranșe. În prima tranșă am folosit mixerul, nu e nicio problemă dacă îl folosiți, nu se pierde din volum, pentru că vom folosi, veți vedea, și 2 lingurițe de praf de copt. Așadar, în a doua tranșă cernem făina și incorporăm 2 lingurițe rase de praf de copt. Încorporăm făina cu ajutorul unei spatule sau cu o lingură de lemn. Nu mai e nevoie să folosiți mixerul pentru că deja este destul de dens acest aluat. Și apoi adăugăm bucățelele de caise pe care le-am acoperit un pic cu făină. Amestecăm puțin și ne pregătim să punem acest amestec în tavă. Eu am folosit o tavă de 23 pe 30 de centimetri. Puteți să folosiți una chiar mai largă. E o prăjitură care va crește puțin, va fi destul de pufoasă. Așadar am întins acest aluat cât de bine am putut pe toată suprafața tăvii și deasupra am pus jumătățile de caise. V-am spus 8-9 caise tăiate pe jumătate, le-am așezat cât de cât să arate ok și în mijlocul fiecărei caise, v-am spus că am folosit niște caise acrișoare, nu au fost cele mai dulci caise din piață, așa le-am nimerit, așa că am folosit puțin zahăr brun să pun în mijlocul fiecărei caise. Și pe margine, pentru a avea un pic de crocant, avea o suprafață crocantă, am adăugat fulgi de migdale. Bun. Am băgat această prăjitură la cuptor
la 180 de grade Celsius timp de 35-40 de minute. Verificați cu o scobitoare înainte de a scoate tava din cuptor. Așa arată după ce s-a copt. Este o prăjitură foarte pufoasă, extrem de fragedă, are mult fruct înăuntru, o suprafață crocantă, v-am zis, de la acele migdale prăjite. Sper să vă placă și vouă. Eu m-am îndrăgostit de această prăjiturică pufoasă. Eu iubesc gustul dulce acrișor, nu sunt pentru prăjiturile foarte, foarte dulci. Și mulțumesc foarte mult că m-ați urmărit până la final. Ne vedem și pe rețelele de socializare, pe Facebook, pe Instagram. Pe Facebook mă găsiți ca și Dulciuri ca la Oana Acasă, pe Instagram ca și Oana Dulcinele. Acolo postez destul de multe rețete scurte, de 1 minut, 2 minute, videoclipuri foarte scurte. Sper să vă placă, sper să încercați propunerile mele și dacă le încercați, aș aprecia foarte mult dacă mi-ați trimite și mie o poză, un mesaj, o imagine. Până la următorul dulcinel de aici, de pe canalul de YouTube, vă îmbrățișez cu drag și vă doresc spor în toate. Pupici!